Bă, ești nebun, avem salariu de help. Ce 1000. sunt, bă, sumele astea? La lider am înțeles că sunt 5K? La Ce lider. sunt, bă, sumele astea? Și bat de joc de noi, mă? La schimb bine, decât nimic. 24 de K maxim pe zi. E nebun. Sau... Mai bine dai o licență, bă. Multe zile. Da, De exemplu, dai o licență de gana, ai 4 zile. cronic, Rada. Mamă, ce helper. Să-mi bat ăla, că cunosc. Coroi. Să mi se pare cunoscut.